Salutare, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Chiar dacă sunteți noi, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu mă numesc Virgofăr Bianca și sunt mama a două fetițe, Giulia, care are 12 ani, iar Sara, care este aici și are aproape 2 ani. Este ora 10 dimineața, iar eu cu Sara am ieșit puțin la plimbare. Sara doar ce s-a trezit și am zis să ieșim puțin, să ia aer curat. Mama! Ce vorbești, mami? Sara? Și tot astăzi, când am venit din parc, am mai făcut și cumpărăturile acestea. Aici este și Sara, mănâncă niște chipsuri din acestea ursuleți. Și are și cârnăcior. Sara. Am cumpărat un box de Pampers numărul 4 Plus. Sara și-a luat aceste chipsuri ursuleți. O cutie de 3 în 1. Un pateu de pui. 2 gelatini pentru Giulia. Numai acestea roșii îi plac. Am luat 2. Un sac de cartofi de 2 kg. Sara și-a luat acest suc de căpșuni. 2 pungi de cabanoși. Acesta este iute și acesta este cel clasic. Sara. Și de la Pepco am mai cumpărat 3 tigăi de diferite dimensiuni. Aceasta este cea mai mică, are 20 de centimetri. Aceasta a costat 5 euro. Următoarea are 24 de centimetri și aceasta a costat 6 euro. Iar cea mai mare are 28 de centimetri și a costat 7 euro. Am zis să-mi iau de toate dimensiunile. Mi s-a părut un preț foarte, foarte bun la tigăi. Și acestea sunt cumpărăturile care le-am mai făcut noi astăzi. Sara! Iar acum noi vom pleca în Bratislava la o mică plimbare și să ne facem cumpărăturile săptămânale. Voi reveni mai târziu să vă arăt ce cumpărături am făcut noi săptămâna aceasta. Acestea sunt cumpărăturile alimentare pe care le-am făcut noi săptămâna aceasta. Vom începe de aici. Am luat 17 doze de energizant Health de diverse sortimente. O noutate pe care am luat-o de data aceasta este tot de la Hell, energizant cu cafea și cocos. Nu l-am încercat până acum.
și restul sunt de cireșe, tropical și hel energizant normal și acesta este de măr. Am luat un detergent de vase de la Pur. Soțul și-a luat iar 2 cartușe de țigări Davidoff, 2 baxuri de lapte de 3,5 grăsime, 12 sticle, iar fiecare sticlă are câte 1 litru. Am luat detergent de rufe de la Pervol, are 27 de pernuțe pentru haine colorate, maioneză, am luat o sticlă de nectar de portocale de la Relax, o sticlă de ulei, lapte pentru cafea, o pungă de făină, mandarine, sos pentru paste de la Panzani. L-am luat pe acesta original și am mai luat și acesta Arabiata, 3 în 1 pentru soț. Am luat 2 pungi, a câte 20 de pliculețe, 3 în 1 clasic. Am mai luat o cutie de zahăr brun pliculețe. De fiecare dată când merg îmi iau câte o cutie, îmi place foarte mult acest zahăr. Smântână, am luat 3 pahare, are 16% grăsime, sunt 3, apă pentru Sara, am luat 6 sticluțe, o Coca-Cola Zero cu o lămâie, struguri pentru Sara, am luat și o pungă de ardei tricolor, aici soțul și-a luat 2 doze de Coca-Cola, îi place foarte mult această marcă, Royal Crown, și-a luat 2 doze. Aici tot soțul și-a luat prăjituri. Aici este o ruladă, pe aceasta am luat-o și data trecută și a fost foarte bună. Am mai luat aici tot o prăjitură cu cocos. Pe aceasta n-am încercat-o până acum. 2 baxuri de Coca-Cola. De fapt am luat 3 baxuri de Coca-Cola, numai că pe unul l-am început. Aici mi-am cumpărat eu o salată. Giulia și-a cumpărat un dovleac. Este turtă dulce. Croasante de la 7 Days. Cașcaval. Este cașcaval feliuțe. Am luat 3 pachete. Este nou ieșit acesta. Aici am luat, pentru că am cântat-o pe Sara, reclama cu prințesă. Este un fel de parizel, cred. Am luat 2 pachete. Oreo și-a luat Giulia 3 sortimente. Așa, cu ciocolată glazurați, cu ciocolată albă și
Oreo dublă cremă. Sunt câte 6 pachetele a 2 biscuiți. Și are 3 pachete așa mari. Pentru Sara am mai luat un pachet de Barney cu lapte, pateu, 2 cutiuțe de pateu, varză murată, am luat o pungă, bacon, aici niște cârnați, sunt foarte buni aceștia, o pungă de paste, îi plac soțului foarte mult, le facem cu varza murată și cu șuncă. Sunt foarte, foarte bune pastele cu varză murată și cu șuncă sau bacon. Am luat o legătură de morcov. Aici am luat niște coaste, o pungă, folosim la fasole, de obicei. Aici avem piept de pui. Am luat 4 caserole de piept de pui. Aici avem pulpe dezosate. Am luat 2 caserole. Pulpe normale. Avem 3 caserole de pulpe normale. Acestea sunt cele dezosate. Și o caserolă de carne tocată. Iar de la Pepco, Giulia și-a luat această cană, care este foarte, foarte drăguță. Iar eu am luat un set de 2 căni din acestea, dar una deja am folosit-o, am făcut cafea în ea. Le-am luat mai mult pentru ceai. Sunt foarte drăguțe pentru ceai, chiar și pentru cafea, numai că pentru cafea avem mai multe modele. Și am mai luat și Sarei un costumaș pe care o să vi-l arăt imediat. Sarei am luat această bluză cu Bambi, cu căprioara Bambi, iar aici este foarte drăguță făcută, de la Pepco și a costat doar 4 euro. Și am luat și acești pantaloni, tot cu Bambi, care a fost tot 4 euro. Da, tot 4 euro. Sunt foarte drăguțe. Iar acestea au fost cumpărăturile noastre săptămânale. Am pus toate cumpărăturile la locul lor, iar acum ne vom apuca să facem un cheesecake cu căpșuni. Noi în fiecare săptămână facem câte o prăjitură, iar de data aceasta ne-am gândit să facem un cheesecake cu căpșuni. Pentru cheesecake cu căpșuni vom avea nevoie de următoarele ingrediente. Pentru blat vom avea nevoie de 200 de grame biscuiți. Eu am luat pe cei clasici cu unt, 100 de grame unt topit, iar pentru compoziție vom avea nevoie de 800 de grame brânză. Eu am luat-o pe aceasta de la Milbona, de la Lidl, 200 de grame frișcă lichidă, 120 de grame zahăr pudră, vanilie, 14 grame gelatină și 50 de ml lapte. Iar pentru jeleu vom avea nevoie de 200 de grame căpșuni și 2 linguri zahăr sau 2 pliculețe de zahăr pudră. Iar pentru ornat vom avea nevoie de 10 căpșuni, aproximativ 12. Am luat o caserolă așa de căpșuni la clasa 1 și vom mai avea nevoie de un platou
și un cerc. Acesta este. Iar acum, pentru că avem toate ingredientele, ne putem apuca să preparăm cheesecake-ul cu căpșuni. Prima dată ne vom apuca să măcinăm biscuiții și după vom topi untul. Deja am măcinat biscuiții, sunt măcinați foarte fin. Iar aici am topit untul, dar este încă foarte fierbinte, iar până o să se răcească puțin, îmi voi face și eu repede un cappuccino. Voi da la 5 boabe și îmi voi face un cappuccino. Noi avem acest aparat de la DeLonghi, Dinamica Plus, și suntem foarte, foarte mulțumiți de el. Iar această ceașcă cu mâneri de pantofi pur și simplu îmi place foarte mult și mai am încă o cană de acest gen, numai care mânerul feon. Acum vom pune untul topit peste biscuiți și vom amesteca foarte bine. Pentru a se omogeniza, trebuie să amestecăm foarte, foarte bine. Este un aluat foarte nisipos, după cum se vede. Iar acum îl vom pune în forma de tort. Am pus pe acest platou acest cerc de tort, iar acum vom pune biscuiții. Și vom încerca să îi facem într-un strat foarte uniform, dar să nu apăsăm foarte tare, pentru că va ieși un blat tare și nu ne dorim asta. Am întins acest biscuit într-un strat cât mai uniform, iar acum îi vom aplatiza puțin cu ajutorul unei linguri. Nu foarte tare. Iar acum îl vom da la frigider pentru 5 minute. Căpșunile pe care înainte le-am spălat, acum le vom tăia pe jumătate.
Eu deja am pus căpșunile în cercul pentru tort, iar acum îl vom mai da câteva minute la frigider, iar eu în acest timp voi prepara compoziția pentru cheesecake-ul cu căpșuni. Acum vom pune crema de brânză în bol. Vom pune zahărul pudră, un plic de zahăr vaniliat, și esență de vanilie. Iar acum vom mixa totul pentru câteva minute. Acum vom adăuga treptat frișca lichidă. Și vom mixa în continuare. Compoziția este gata, cam așa arată. Vom dizolva gelatina în 80 de ml de apă rece. Iar acum vom lăsa pentru câteva minute pentru a se dizolva. Am pus gelatina și am mai mixat 2 minute, iar acum vom pune compoziția peste blatul de biscuiți. Am pus și compoziția și am întins-o uniform, iar acum vom da la frigider pentru 4-5 ore, iar după vom prepara jeleul de căpșuni. Eu deja am pus cele 200 de grame de căpșuni și 2 linguri de zahăr. Le voi lăsa să fiarbă 2-3 minute, iar apoi le voi face cu blenderul. Iar aici am gelatină pe care o vom lăsa la înmuiat. Am mixat căpșunile cu blenderul, iar acum urmează să punem gelatina. Jeleul de căpșuni deja este gata și îl vom pune peste compoziția de cheesecake. O parte din cheesecake deja a dispărut, unii pofticioși nu au mai avut răbdare deja. Noi vom pune jeleul peste compoziția de cheesecake și îl vom da la rece pentru câteva ore și după îl vom orna. Cheesecake-ul cu căpșuni este gata. Așa arată și este foarte, foarte delicios. Am ales să pun pe cheesecake litere și numere din ciocolate pentru a încânta-o și pe Sara. Așa o să guste și ea. Dacă încercați acest cheesecake cu căpșuni, puteți să-mi lăsați părerea în comentarii despre cum v-a ieșit.
Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă încă nu v-ați abonat acestui canal de YouTube, vă rog să vă abonați. Pentru mine înseamnă foarte, foarte mult să vă abonați acestui canal de YouTube, care vă mulțumesc foarte mult și noi ne revedem în următorul video.